Astăzi testăm una 6 2 litri 2012 automat, 177 de cai. Stopuri LED, câlig, trapă, jante pe 20, xenon și piele. Cam așa arată interiorul, superb. Un loc în spate, loc la picioare, bord de pahare, dublu climatronic, perdeluță, scrumier, cuier, spațios. Voi ați mai văzut așa living? Moduri de condus. Verdictul, spuneți voi în comentarii, merită acest Audi A6 13.500 de euro. Nu uita, ai garanție 12 luni, livrare gratuită și o poți cumpăra în rate cu buletinul Avant Zero.